Vopsau asta, faine, ținut din astea, vezi. Hai că-l prindem pe el să-l ridicăm. Dă-i sus, dă-i jos. Uita să-ți dea scula aia când ți-l vândut. Gata. Dă-i sus. Sus, sus, sus. Sus, bă. Bă, șomul, sus. Trebuie să facă click sus odată. Așa, ține. Acum a făcut click. Da, da, dă jos. S-a dus sau nu? Nu dă sus până face click, că așa mai ăsta. Asta dă-i. E ruginică, dar vazelina e pe bani, mă. Sus până face click. Păi, dar n-ar trebui să cadă dintr-o dată. Nu cade. Așa nu cade. Așa tot în doi ușa. Dă-i acum încet pe jos. Hai ce faci. Nu că l-ai blocat. Păi are ce face. Trage cu mâna de el în toate. Stai așa. Stai așa ți-i o treabă. Aici nu se întâmplă. Supuneți, nu supuneți înapoi mașină. Hai că-l ținem numai așa mai jos. Ai blocat, ai blocat. Adică mai are greu. Hai să o ridicăm.